Tragedie de sărbători într-o familie din municipiul Piatra Neamț. O fetiță de 10 ani a decedat după ce a fost cu părinții la patinoarul din Piatra Neamț. După ce a patinat câteva zeci de minute, fetiței s-a făcut rău și a căzut. Părinții care o însoțeau au sunat la 112 solicitând o ambulanță, după care au dus fetița cu o mașină pentru a se întâlni cu autospeciala Serviciului Județean de Ambulanță Neamț. Când a fost preluată de medici, minora se afla în stop cardiorespirator. A fost preluată, era pe patinoar. Dar echipajul cu medic n-a apucat să ajungă acolo, pentru că familia s-a speriat, a luat-o și a venit la întâmpinare, s-a întâlnit la porna căprioara. N-a preluat-o, era în stop. A intubat-o doamna doctor și a dus-o cu manevre în curs la ușă. Am înțeles că fetița se plângea de vreo două săptămâni de dureri în piept. Se pare că n-a, eu m-am dus imediat cu gândul că o fi căzut pe gheață, s-a dus cu capul sau... Dar se pare că nu. Fetița a fost dusă la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean Piatra Neamț. După aproape o oră în care medicii au încercat să o resusciteze, fetița a fost declarată moartă. A fost adusă în serviciu de urgență o fetiță în vârstă de aproximativ 10 ani în stop cardiorespirator. Noi am mai continuat manevrele de resuscitare începute de pe ambulanță. Timp de o oră am continuat manevrele. Nu a răspuns la manevrele de resuscitare, astfel că după o oră am fost nevoiți să declarăm decesul copilului. Știți de unde a fost adusă? Fetița a fost adusă, din câte am înțeles, de la patinoar, era cu părinții la patinoar. La patinoar, personalul nici nu știa de incident. Dar s-a întâmplat ceva? Da, o fetiță de 10 ani a murit. Aici? Da, a căzut aici, la patinoar și a adus-o în comă la spital. Dar de ce nu a venit la cabinet? Deci la noi nu s-a prezentat nimeni și noi am fost aici. Amândouă însă. Și nici la administrație n-a anunțat nimeni. Trupul a fost transportat la serviciul de medicină legală pentru efectuarea necropsiei. Acum familia se pregătește de înmormântare.